Este super, pentru că îmi place slackline în general. Sunt începător, însă este foarte faină senzația. Ca să-ți păstrezi echilibrul pe slackline trebuie să fii foarte calm. Doar cu perseverență în slackline poți ca să mergi mai departe și aș încerca asta și în continuare. Păi eu prima dată mă dădeam pe BMX, am văzut în oraș un prieten care sărea pe slackline, s-a părut mult mai interesant decât BMX-ul, am încercat slackline-ul, s-a părut foarte, foarte fain și m-am lăsat BMX, m-am apucat serios de slackline. Eu am ales slackline pentru că e diferit de alte sporturi, nu m-am încadrat niciodată bine în fotbal, sporturile astea mega cotate. Dintre singurele sporturi care te ajuta în viața de zi cu zi, te ajuta să înveți să mergi pe o linie ce e drept, dar să mergi drept. Era o alternativă foarte bună la mici manele. Astăzi m-am simțit super, pentru că, deși a fost foarte frig afară, am uitat de toate senzațiile de genul, pentru că m-am distat foarte bine, au fost niște oameni foarte de treabă și a fost o atmosferă foarte plăcută. Slackline-ul la înălțime. Asta îmi place mai mult. Am considerat că e o luptă mai puternică cu creierul, mai puțin cu fizicul. La înălțime toate coordonatele jocului se schimbă. Nu mai ai la ce să te gândești, ar trebui doar să mergi și să te defocusezi de tot ce e în jurul tău. Eu de asta am ales Highline.